E 10 dimineața și așteptăm tramvaiul să mergem la turneul de tenis din Roma. Acesta este și principalul motiv pentru care am venit din Italia. Și facem cam o oră până acolo din Trastevere, din cartierul din care stăm noi. Să vedem cum o să fie. Mergem să vedem dacă putem intra pe Grand Stand Arena, a doua arena, că noi avem doar pe stadionul principal. Deci nu mai putem ieși acum. Și nu putem ieși, o să stăm aici toată ziua, 12 ore cel puțin. Zona de mâncare, arena principală. Cutii de pizza, chiștoace, doamne, nu pot să cred. Ia, uite-ți. Foro Italico este un adevărat complex sportiv, extrem de multă lume, zonă amenajată pentru mâncare, băutură, tot ce vrei găsește aici. În spatele meu este un teren cu statui specific Romei. Nu puteam să ajungem în Roma și să nu avem statui chiar și la terenul de tenis. Un mare dezavantaj ar fi faptul că nu am primit nicio hartă la intrare și chiar nu știm pe unde sunt puse terenurile, pentru că nu ne merge nici site-ul, harta de pe site. Așa că mă plimb și încerc să-mi dau seama cine unde joacă. Al doilea lucru care nu mi-a plăcut astăzi, în mod special, a fost împărțirea pe stadioane. Pe arena principală nu au fost puse nume mari, care au fost puse pe arena secundară și trebuie făcut upgrade ca să mergi de la o arenă la cealaltă. Să vedem ce teren e aici. Antrenamentul lui Djokovic. Recomandare pentru meciurile de tenis: să aveți haine lungi, de in și șepci dacă mergeți într-o zonă călduroasă, cum suntem noi în Roma acum. E extrem de cald când stai câteva ore pe teren. Fiind prima dată că venim la un turneu mare de tenis, nu știam la ce să ne așteptăm, așa că ne-am luat toate meciurile de pe arena principală pe ziua de astăzi. Am prins sferturile. Mai avem acum două meciuri pe biletul de seară, pe care le-am plătit separat. Și recomandarea ar fi fie să vă luați meciurile de seară, care sunt două pe mai multe zile, sau meciurile de zi. Dar atunci este mult mai văzător pentru că este și foarte cald. Cum ne relaxăm în timpul altui meci, pentru că nu mai putem și așteptăm să intre Djokovic.
Bye. Yeah. Elias Seam was going, he was ready. Sensational finish to a sensational contest.